Aranjează aici, punem pernă, mutăm gentuța Da. și mutăm mandarinele. Uite o fetiță, ia uite-te fetiță. Dar ce avea fetiță să luăm de pe Pinterest o poză? Ce avea? Și dăm mandarinele și aia. Ia. Se rupe! Nu așa încă. Hai să văd cum arată cadrul. Acum ne relaxăm, nu? Da, ne relaxăm. Pune poză! Haide, ne relaxăm. Așa ne distrăm noi la mare. Da, Și da. acum ne relaxăm. Fără poză! Vă relaxați acum. Că vă ia mama dracului dacă nu vă relaxați. Ne relaxăm. Hai, fă-ne poză de mai adis de unde erai. Ce? Haide! Nu, eu plec în not de astăzi, eu atât avans să vă spun. Măi, Diana, în picioare! Cum în picioare? funduleț! Măi, An, ținem amândouă de umbrel. Nu, stai lângă mine distrus, și bă, te și uiți la plaja. mare. Și așa, mă, ca... Nu așa, stă-te jos și uită-te la mare ca pudel! Doamne, iartă-mă! Măi, da, gata, mă uit la mare. Nu-ți văd fățuca. Nu-i bai? Mă uit la mare eu. Mai sirenă. Suge burta. Să se vadă tatuajul cu Miss Iugoslavia. Dar vezi că nu stai dreaptă, stai după. Eu? Stai tâmpite! Noi ne Clodi. relaxăm acum. Clodi, Da. eu vreau să arătăm ca nebunele! Păi nu trebuie să arătăm că suntem. Clodi, ca nebunele! E fără dubiu asta. Noi Să suntem. vad! Hai să văd că ne ia! Cine? Gândul! Nu vă ia. Stai liniștită. Ține de ea! Liniștită stai. Care bunele? Da, ține de umbre, Ticiu! Eu tot, da, Ridică-te răcădroți. sus aici. Au. Măi, da, eu v-am rugat să stau la orizontală. Eu v-am rugat. De când am ajuns Uite ce bine aici, stă umbrelieră. eu de când am venit aici vreau la orizontală și asta mă tot pune la verticală. Ca nebunele suntem, super. Hai, e bun așa. Vreau să-mi spuneți ce să vârți aici cu așa aici. Păi te umfla vânt. Mai, Tu ești subțirică. mai, da, mai. Vreau să stau la Dar de ce orizontală. urli? Vreau să stau la orizontală. Păi stai la orizontală, dar ține de ăla. Nu știu cum să mă mai fac auzită. Uite ce bine stă așa. Vreau și o poză bună. Nimeni niciodată nu poate. Avem! Avem. Strige umbreluța! Hai să-i fac și eu o poză bună, uite. Ca nebunele de la distanță să fim amândouă. Asta e poza. Stai! Da, asta e Să poza. se vadă, vreau! Și scoșulețul! Așa, Și asta, noi două. asta e Foarte poza. bine, stai Diana, un pic mai jos, lasă-te să te prindești pe tine soare. Aia e, perfect. Stai puțin! Perfect. Așa. Ușa asta e dreaptă, că stai gâbă. Stai era cu dreaptă. Păi ce că ești pitică, mai ești și gârbovită. Pă bune! Băi, ce prostă! Păi nu, pă bune! Și pitică și gârbovită. Încetează, bătrână! Hai. Poziție. Frumos. Prins, Mandarină, ține mandarinele. Așa. Nu, superb, superb. Părem relaxate? Da. Da. Superbe sunteți. Ne relaxăm! Văd? Suntem relaxate noi! Văd. Hai că nu mai pot mai stau ca în brață, mă doare spatele. Gata. Haide să... Aveți aici, Codruț, ia superb. umbrela! Ia vezi. Codruția, asta că vine lumea să fotografieze. Da, Nu, vine lumea să ne ia la bătaie. aia e tătă goală! Cine? Eu da! Super! Hai că vreau să plec în not pe ziua. Că până atunci am de dat. Nu e nimic! Cum adică? Hai. adică? Ia să-mi iau și o merindă. Exclus! Păi da, ce dulce. Dar Măi, nu da, ți-am zis! cât nu stau cu
cu asta așa. Până mă întorc eu. După aia o închidem. Mai Claudiu. Codruț, Eu v-am ajută-o pe măta mare. Ajută-ne, că eu mi-am dorit să stau și eu la orizontală. Cu tine nu mi-a Măi, dar ieșit zici de cum 10 vrea ani. maică mea cu orizontală asta. Vântul a fost potrivnic de data asta pentru că ne-a chinuit foarte tare și n-am fi putut să deschidem umbrela aia deloc. Am deschis-o ca să o deschidem pentru o poză, dar dacă o lăsam de izbeliște am fi adunat-o din mare. Ele nu prea au chestia asta cu nu poți să deschizi umbrela când condițiile de atmosferă și de vânt nu sunt prielnice, adică e o chestie normală. Nu, ele vor atunci pe loc și atât. Ce faci? Dă-mă! Dă-mă! Stai să ți-o strâng. Nu mi-o strânge, că voiam să vin ciupercă. Adică ciupercă. Așa să țin de ea! Te ia vântul, de te luăm de pe Lasă că poate vântuzla. avem noroc. Hai să țin de ea, ridic-o măcar sus, nu mai deschide. Ia uite la mine, Ana. Asta e nebuna, ce aveți? Perfecțiune. Ia. Măi, Ia telefonul, mânuță! nu, exclus, nu există așa ceva, n-ai cum. Nu există circu, noi suntem, clar. E cald, rece. Capul sus, că e superbă. Capul sus să se vadă că ai cap. Nu, lumina e splendidă. Lumina e splendidă. Stai să vin din partea asta, că uite, așa e mai fain. Da. Hai, da. Acum, hai. Numai că te umflă din spate rău. Da, așa vreau. Un pic la... așa, și fața la mine. Hai. Super de tâmpă sunt. Am. No, gata, putem să o închidem? Da. Hai să ne relaxăm. Da. Hai cu relaxatul acum. Hai să ne relaxăm, Podi. Haide. Aruncă-te că-ți pun pe nuță. Eu te postez, gata. Cum adică? Nu e super. Deci uite-te ce video ți-am făcut. Dar vezi că arăți foarte bine în video. De să-mi dă să iei Nu, arăți foarte bine în video, că eu știu cum să te iau din unghiuri, să nu par grasă, Da, vezi? da. Super pe sexy. Vezi? Observi? Da. Nebunie, dar pe sexualitate. Dar nu mai vreau, măi, să mă mai auzi, vreau să mă relaxez, ce ai? Lasă-mă să mă relaxez! M-am întâlnit la această vilă superbă cu două amice de ale mele din industria de influență reală, ca să zic așa, blogheze, și îmi place de ele foarte mult și sunt chiar niște